Încercăm fiecare dintre noi să creăm oaspeților noștri o primă impresie cât mai bună. Din păcate, vizita la primăria Dragomirești a cetățenilor sau a celor care doreau să vină la judecătorie până în anul 2016 nu era una plăcută. O curte plină de gropi, o clădire a Serviciului pentru Situații de Urgență care stătea să se dărâme în orice moment, ca să nu mai vorbim de niște toalete infecte, adevărate focare de infecție. Erau tabloul pe care trebuia să-l vadă orice om care venea în curtea primăriei de la Dragomirești. Cred că ceea ce vă spun este sugerat cel mai bine de o fotografie pe care am făcut-o curții instituției noastre în anul 2016, fotografie care ilustrează în mod indiscutabil situația curții primăriei. Pentru că primăria datora respect cetățenilor din această localitate și pentru că aveam oaspeți de pe întreaga Valea Izei la judecătorie, a trebuit să demarăm un proiect care să reprezinte localitatea noastră. În primărie exista în 2016 un proiect care însă din punct de vedere estetic nu era reprezentativ pentru Dragomirești, așa că ne-am întors la hârtia de proiectare. După ce am văzut care sunt necesitățile unei asemenea clădiri, am realizat acest proiect după o muncă foarte intensă de doar 8 luni. Acest nou sediu al primăriei adăpostește pe lângă sala de ședințe a Consiliului Local, Biblioteca orașului Dragomirești, Vasile Pârvan, și, în ultimul rând, Centrul de Cercetări Teologico-Filosofice aflat sub egida Academiei Române. Temporar, pe durata lucrărilor de renovare a dispensarului, această clădire a fost și cabinet medical pentru medicul stomatolog și medicul de familie. Această clădire este o carte de vizită a orașului Dragomirești, sala de ședințe Senator Emil Bran fiind apreciată de toți oaspeții care i-au trecut pragul, fiind considerată una dintre cele mai frumoase săli din Maramureșul istoric.